În perioada 11-27 decembrie a anului 2023, 20 de femei angajate în sistemul de securitate și apărare a statului au participat la cursuri de formare de formatori femei în domeniul securității și apărării, desfășurat în cadrul Centrului de Formare Continuă și Leadership al Universității Pedagogice de Stat Ion Creangă. În contextul implementării rezoluției 1325 privind femeia, pacea și securitatea, participantele au făcut schimb de experiență, reiterând necesitatea implicării femeilor prin creșterea gradului de securitate și apărare. S-au realizat exerciții simulative în grupurile de lucru tematice. De asemenea, au fost trasate noi sarcini pe marginea subiectului femeia, pacea și securitatea. Reafirmând importanța rolului femeii în prevenirea și soluționarea conflictelor, în procesul de constituire a păcii, și subliniind importanța participării egale, implicării depline în toate eforturile pentru menținerea și protejarea păcii, cu privire la soluționarea și prevenirea conflictelor. Recunoscând și înțelegând impactul conflictelor armate asupra femeilor și fetelor, suntem în prezența unor angajamente internaționale efective, ce poate contribui semnificativ la menținerea, promovarea păcii și securității internaționale.